Bună! Sunt Elisa Samuel, medic veterinar specialist european în dermatologie veterinară recunoscut ABVS. Astăzi vorbim despre otite și mai specific despre otitele cu malassezia. Aud foarte des, câinele meu are ciuperci în ureche. Sau am făcut tratament foarte mult timp, dar cum întrerup după o perioadă iar apare otita. Este foarte frustrant și pentru noi și pentru proprietari să dețină un câine care necesită tot timpul tratament otic și nu se rezolvă problema, iar mirosul, Doamne, este insuportabil. Dacă aveți un pacient care tot revine cu semne clinice de otită și este plin de malassezia în urechi, atunci acest video este pentru voi. Ce facem cu un asemenea caz? Dacă ați făcut cultură fungică, dar nu răspunde la tratament, ați făcut examen citologic și ați găsit malassezia și, indiferent ce produs aplicat sistemic sau topic, tot revine otita, ați încercat toate produsele care există pe piață și nu se rezolvă, este normal. Este absolut normal să aveți recidivă. Pentru că otita complicată cu malassezia nu este aproape niciodată cauză primară, este secundară și de cele mai multe ori cauza primară este de natură alergică, respectiv dermatita atopică canină. Uneori acest tip de otită devine cronică, severă și funcționarea normală a mecanismelor auriculare este compromisă, iar tratamentul poate fi necesar toată viața pacientului pentru a nu avea recidivă. Dacă ajungeți să controlați cauza primară cât mai repede, cel mai probabil nu veți avea recidivă și șansa să devină cronică, recurentă, se diminuează foarte, foarte mult.